Sunteți gata? Dacă v-ați încălzit, dacă v-ați dezghețat obiectivele, suntem... Bună ziua încă o dată! Am făcut astăzi și la ședința biroului politic o informare pe care o fac și eu acum către dumneavoastră. Lucrurile sunt deja cunoscute, dar să le recapitulăm. Din unghiul de vedere al Partidului Național Liberal. Partidul Național Liberal a obținut la aceste alegeri parlamentare un număr de 150 de parlamentari, 101 mandate de deputat, 49 mandate de senator. Asta înseamnă circa 25% din mandatele Camerei, circa 28% din mandatele Senatului. Este cel mai mare rezultat obținut de Partidul Național Liberal la niște alegeri după 1990, după 1938-37. Este un rezultat care consacră definitiv, sper, Partidul Național Liberal ca un partid mare în sens sociologic. Este atingerea obiectivului pe care l-am fixat în moțiunea câștigătoare la Congresul Extraordinar din anul 2010, și anume ca Partidul Național Liberal să devină marele partid de dreapta de pe scena politică românească. În comparație cu alegerile precedente, cu alegerile parlamentare precedente, reamintesc faptul că în 2008 Partidul Național Liberal a avut 65 de deputați, astăzi are 101, a avut 27 sau 28 de senatori, astăzi are 49. Este de asemenea de remarcat un lucru foarte important. Partidul Național Liberal astăzi și prin prisma voturilor și prin prisma mandatelor de parlamentari obținute este primul partid din Transilvania. S-a discutat mult în anii din urmă, s-a discutat și în această campanie electorală despre faptul că Transilvania ar fi fiful electoral al Partidului Democrat Liberal și al lui Traian Băsescu. Iată că în două rânduri de alegeri, la alegerile locale și acum confirmat pe alegerile generale, Partidul Național Liberal dă cei mai mulți deputați și senatori care reprezintă cetățenii români din Transilvania. Este primul partid politic parlamentar al României astăzi în Transilvania. Aceste rezultate sunt fructul unei munci deosebite pe care au dus-o liderii Partidului Național Liberal, liderii locali, conducătorii de organizații, candidații, echipele de campanie. Sunt oameni care au avut ani foarte grei, sunt oameni care au făcut enorm din toate punctele de vedere pentru ca Partidul Național Liberal să fie astăzi partidul mare și în sens electoral și în sens al numărului de voturi și de mandate despre care vorbim. Tuturor acestor oameni, ca și tuturor membrilor Partidului Național Liberal care au contribuit la acest efort, le mulțumesc din tot sufletul, pe toți îi felicit și pe toți îi fac părtași la bucuria noastră din acest moment. Am discutat de asemenea și avem în detaliu rezultatele. Avem și bucuria, dacă vreți, de a deține câteva recorduri. Sub rezerva că nu am văzut chiar toate rezultatele în ultima lor formă oficială, cu foarte mare probabilitate deputatul liberal Marin Almăjanu a fost ales în colegiul său din Teleorman cu cel mai mare scor obținut
vreodată la alegeri unii nominale în România, și anume 87,66%. Este până în prezent, pe verificările făcute de noi, cel mai mare scor, chiar dacă includem și câțiva parlamentari UDMR care în zone cu populație majoritar maghiară au obținut de asemenea scoruri foarte mari. Nu este de altfel singurul coleg care a obținut niște scoruri sau un scor foarte mare. Îi felicit pe toți cei care și-au câștigat colegiul, toți parlamentarii noștri, toți 150 și-au câștigat colegiul, în sensul că au obținut cel mai mare număr de voturi, au terminat pe locul întâi. Cea mai mare parte dintre ei au închis colegiile, adică au terminat cu peste 50%. Scoruri foarte mari au obținut, cum vă spuneam, Marin Almăgeanu, care cred că e campionul național absolut. A obținut de asemenea deputatul Marin Anton la Giurgiu, 80%, multe scoruri, peste 70%. Eu am obținut la Senat 78% în colegiul din Teleorman, Alexandria și împrejurimi. S-au obținut scoruri foarte bune și în București. Felicit în mod special pe Alina Gorghiu, care a obținut cel mai mare scor la deputați, 70%. La Senat, scoruri foarte mari a obținut, iată, încurc și în aceste hârtii, domnul Victor Ciorbea, care a obținut 69,31% la deputați, la Senat domnul Tăricianu, 68%, domnul Daniel Barbu, 66%, Cornel Dobrițoiu, 65%, Gigi Becali, deci oameni care, sper să nu greșesc acum, Alina Gorghiu are cel mai mult, 71%, sper să nu greșesc față de colegi pe care se fixeri, sunt scoruri categorice. Victoria a fost categorică la nivelul Uniunii Social-Liberale, victoria a fost categorică și la nivelul Partidului Național Liberal. Există de asemenea organizații care au reușit să câștige un număr record de parlamentari. La București avem 15 parlamentari, la Iași avem 8 parlamentari din 8 candidați, la Prahova, un rezultat spectaculos pe care vreau să-l subliniez ca atare, pentru că n-a fost deloc unul ușor, avem 7 parlamentari din 7 candidați, inclusiv victoria unui candidat foarte tânăr împotriva Robertei Anastase. Sunt foarte bucuros pentru aceste rezultate, în special de la Prahova, unde cu ceva vreme în urmă am procedat la o schimbare a conducerii filialei, care a născut tot felul de discuții. Atunci, acum nu mai sunt discuții, ceea ce mă bucură. Sigur, am vorbit după aceea în biroul permanent despre calendarul următoarelor zile, atâta cât putem noi să-l prefigurăm, în condițiile în care el depinde și de niște decizii și de niște termene pe care Traian Băsescu, în virtutea prerogativelor constituționale, trebuie să le ia, să le aleagă. Noi știm că în 19 decembrie expiră mandatul actualilor parlamentari. Știm de asemenea că Traian Băsescu are la dispoziție 20 de zile, maxim 20 de zile, pentru a convoca noi parlamentari aleși, pentru a convoca Parlamentul nou ales. Asta înseamnă 20 de zile de la data alegerilor. Asta înseamnă că cel târziu, în 29 decembrie, cele două camere trebuie convocate și, sigur, acest calendar se conjugă și cu calendarul desemnării unui candidat de premier, care după aceea să vină în Parlament. Noi sperăm încă o dată că toate aceste lucruri se vor petrece normal și repede. Nu există niciun motiv care să împiedice un calendar în așa fel încât să permită încheierea acestui an cu un parlament și cu un guvern nou investit. În 2021, dacă nu-i sfârșitul lumii, camerele pot fi convocate, premierul poate fi desemnat încă înainte, sigur e un termen și acolo, sunt 10 zile în care el trebuie să prezinte în parlament, deci undeva 20, 21, 22 camerele se pot reuni, mandatele de parlamentar se validează, conducerile camerelor și structurile camerelor sunt alese, premierul desemnat vine cu echipa sa și primește
sau nu, dar vorbim acum în principiu, votul de investitură, deci putem încheia acest an, putem avea un parlament și un guvern instalate până la Crăciun. Nu știm care sunt datele pe care le va alege președintele, nu știm ce va face președintele, dar din punctul nostru de vedere, aceste lucruri sunt cât se poate de simple și orice întârziere sau complicare a acestui calendar nu văd cui ar folosi. În rest, cunoașteți foarte bine care sunt pozițiile noastre, ele au fost comunicate de multă vreme, le-au știut și cetățenii când au venit la vot, au votat în cunoștință de cauză, este evident că ele nu s-au schimbat și nu se vor schimba. I-am rugat pe colegii mei să rămână prin preajmă, cum se spune, pentru că pe măsură ce vom avansa în acest calendar, pe măsură, pe de altă parte, ce discuțiile cu premierul în legătură cu structura viitorului guvern, cu ministerele, cu arondarea lor, cu asumarea lor de către un partid sau altul vor avansa, Biroul Politic Central și ulterior Consiliul Național Executiv vor fi convocate în mai multe rânduri dacă este nevoie, pentru ca să putem finaliza în interiorul fiecărui partid acest proces de asumare a unor ministere, de asumare de formule guvernamentale în ansamblul ei și de desemnare a unor oameni, a unor persoane pe posturile de ministru, secretar de stat care ne vor reveni. Dacă sunt întrebări, sunt la dispoziția dumneavoastră. S-a discutat despre colaborarea, posibilă colaborare cu UDMR și care au fost concluziile, care sunt concluziile după această ședință? Da, am discutat și acest subiect fără a pune în discuție vreo decizie, pentru că deocamdată nu avem elemente ca să luăm vreo decizie. Am discutat însă acest subiect și suntem practic în consens. Există evident, foarte mari rezerve față de o cooptare a UDMR la guvernare, dar există toată deschiderea pentru ca raporturile politice între Uniunea Social Liberală, implicit Partidul Național Liberal și Uniunea Democrată a Maghiarilor din România, să fie raporturi deschise și acolo unde este nevoie, în interesul general, în interesul democrației, în interesul fiecăreia dintre formațiuni, să existe discuții pe orice subiect. Dacă însă vorbim despre guvernare, este evident că o asemenea idee creează foarte mare reținere, ca să nu spun că nu este agreată în Partidul Național Liberal, dar nu avem încă această problemă în față sau pe masă pentru a discuta și pentru a lua o decizie. Dar se poate vorbi de un acord de sprijin parlamentar sau un acord parlamentar similar celor cu celelalte minorități? Există multe variante și nu aș vrea să le dezvolt înainte de a avea măcar o primă discuție cu reprezentanții UDMR, care va avea loc foarte curând. Când veți avea o discuție cu reprezentanții PSD, le veți spune exact că nu susțineți această idee a colaborării guvernamentale, pentru că premierul Victor Ponta nu a fost explicit. Adică presupun că nu a fost explicit în aceleași motive din care nu o să fiu nici eu. Nu putem fi expliciți câtă vreme, repet, nu am avut niște discuții în care să vedem exact dacă și sub ce formă va exista o colaborare între USL și UDMR. Discuțiile cu PSD-ul este impropriu spus pentru că noi suntem în contact în fiecare zi, discutăm împreună. Ceea ce vreau să vă spun și ceea ce vreau să afirm categoric este că în Uniunea Social Liberală nu există niciun fel de tensiune sau divergență pe această temă sau pe altele. Bă, sunt atâția ani în față, o să apară și astfel de momente, nu vă pierdeți nici răbdarea, nici speranța, dar acum nu. Da, la PSD încă se păstrează această idee a unei cooptări la guvernarea UDMR-ului. Cum îi veți convinge dumneavoastră că nu e nevoie ca UDMR să intre în guvern? Deci n-am avut această discuție nici cu PSD-ul, așa că nu sunt în situația nici măcar de a-i convinge de ceva sau nu, dar repede să vă povestesc dumneavoastră cum am să-i convingă. Ați spus că vor fi foarte curând discuțiile cu UDMR. Aveți o dată exactă? Nu. Săptămâna aceasta, săptămâna viitoare? Probabil că săptămâna aceasta. Și legat de Parlament, rămâneți în continuare președintele Senatului? Păi, o să reunim camerele. Este foarte probabil, conform înțelegerilor politice pe care noi le-am avut ca un reprezentant al ACD, datele pe care le-am dat, apropo, sunt valabile numai pentru PNL la acest număr de parlamentari. Sigur, dacă discutăm de Alianța de Centru-Dreapta, se adaugă cei conservatori care sunt, dacă nu greșesc,
13 deputați și 8 sau 9 senatori. Bun. Deci, candidatul Uniunea Social-Liberală, senatorii Uniunii Social-Liberale vor susține la președinția Senatului un candidat propus de Alianța de Centru-Dreapta. Este foarte probabil că voi fi acel candidat și dacă voi fi ales, voi continua să fiu președintele Senatului. Ați desemnat, nu știu, ați avut măcar o primă discuție pe reprezentanții PNL în comisia de validare, în comisia de negociere pentru formula ministerială, în comisia de negociere pentru grupurile parlamentare? Nu. În momentul în care va fi anunțată convocarea, data convocării celor două camere, sigur că o să ne ocupăm de toate aceste lucruri. Atunci vom decide toți candidații pentru poziții în conducerea celor două camere, membrii comisiei de validare, evident, eventual reprezentanții noștri în conducerea comisiilor parlamentare la Senat și la Cameră. Vom face toate aceste lucruri, dar le putem face din momentul în care avem timp, adică din momentul în care se convoacă Parlamentul. În legătură cu comisii de negociere, nu prea e cu comisii aici. Ca să înțelegeți foarte bine mecanismul de naștere al guvernului, lucrurile stau în felul următor. Stau altfel decât s-a întâmplat altă dată în alte coaliții. Am făcut așa și în mai, o să facem așa și de această dată, pentru că e mai bine. Dovadă că din mai și până acum, guvernul a funcționat foarte bine, cel puțin sub aspectul raporturilor interne, că n-am avut scandaluri, că n-am avut momente în care, nu știu, miniștrii liberali să plece din ședință, să vină la mine, eu să mă întâlnesc cu domnul Ponta, lucruri care știți că în alte coaliții s-au întâmplat. Atunci, formula e în felul următor. Premierul, pentru că este premier, pentru că el și nu altcineva, nu grupuri mari, comisii și colective, asumă această responsabilitate, face o propunere. Evident, în baza unei viziuni, în baza unei gândiri, în baza unor argumente, face o propunere de structură de guvern. O discutăm, dacă o asumăm, mergem mai departe. Începem să discutăm despre toate lucrurile acestea, se discută între copreședinții alianței, între președinții partidelor, încă un om, doi, evident, nu se fac comisii care să poartă negocieri interminabile. Toți pașii care se fac pe calea acestor înțelegeri sunt aduși de fiecare dintre președinții partidului în forurile statutare ale partidului, sunt acceptate sau nu, dacă nu sunt acceptate ne întoarcem la discuții, modificăm ceea ce e de modificat, dacă sunt acceptate mergem mai departe, rămânând ca la sfârșit, în momentul în care avem fiecare ministerele, fără a definitiva persoanele, fără a vorbi despre persoane, ministerul cutare este la Partidul Național Liberal, el și-a asumat responsabilitatea politică de a desemna acolo o persoană, venim la PNL cel puțin, ceva asemănător, presupun că și la PSD, dar nu-i treaba mea, venim în forul statutar în Consiliul Național, avem aceste ministere, aprobăm sau nu chestiunea asta, după care facem propuneri. Oricine are dreptul de a face aceste propuneri în Consiliul Național Executiv, se votează după toate regulile statutare, și după toate regulile artei, ieșim cu o echipă de oameni de acolo și oferim domnului Ponta spre binele întregii țări. Dar s-a vorbit deja și despre nume. Chiar dumneavoastră ați rostit două dintre ele înainte de alegeri. Sau mai există și altele? Păi există toate numele membrilor Partidului Național Liberal și chiar oamenilor din afara, pentru că nu suntem condamnați să avem numai membri. Sigur că există și altele. Eu am rostit două nume. Am vorbit despre chestiunea asta destul. Și în condițiile în care PSD vrea să păstreze finanțele, vă mai mențineți unul dintre acele nume? Varujan Vosganian? Dar eu n-am rostit niciodată numele lui Varujan Vosganian sau lui Relu Fenechiu legate de un anumit minister. M-ați auzit dumneavoastră? Nu are nicio legătură cu finanțele, discuția asta. Și atunci unde v-ați gândit că ar fi uite, locul domnilor lor? Uite, nu vă spun dumneavoastră înainte de a le spune colegilor mei. Sunt nume din actualul guvern care nu se vor regăsi în noua structură guvernamentală? Este posibil, pentru că și structura va fi simțitor diferită și după cum e clar că sunt nume care se vor regăsi, este posibil să fie și nume care nu mai apar, care fac alte opțiuni. Nu știu însă acum și degeaba mă iscodiți, pentru că chiar nu știu. Nu-i vorba că nu vreau să vă spun. Pentru că, repet, decizia în legătură cu numele. Eu când am vorbit de Fenechiu și Vosganian, am vorbit despre oameni pe care eu intenționez
să-i propun partidului ca să fie miniștri. Și doar o intenție, și o intenție personală. Așa că pot foarte bine să nu fie, dacă nu-i vrea forul respectiv al partidului, pot fi alții. Structură sensibil diferită, cum? Mai multe ministere, portofolii, cum ați gândit? Premierul a vorbit public deja despre intenția sa de a încerca să facă, să facem un guvern pe cât posibil în paralel sau în corespondență cu structura Comisiei Europene. Asta înseamnă ministere noi, probabil ministere mai multe, dar n-am să vorbesc eu mai mult decât a făcut-o premierul despre propriul său proiect. Când îl asumăm împreună, o să vorbim. Pentru că sunteți președintele Senatului și probabil veți mai fi. Dați ce soluție practică, domnule președinte, vedeți astfel încât să se poată ține ședințele de plen ale Senatului și de plen reunit, având în vedere că avem aproape 100 de aleși în plus, mult peste numărul, peste capacitatea sărilor respective de plen? Nu sunt inginer, nu sunt, n-am, trebuie să vă spun, nici n-am îndemânări din astea practice de așezat scaune, de reamenajări interioare, lucruri pe care le prețuiesc foarte mult, dar la care sunt într-un totul neajutorat. Nu știu. Eu am spus de mult că la Senat avem o problemă. E o chestiune de arhitecți, de ingineri, să vadă dacă pot suplimenta acolo, așeza niște fotolii, niște scaune, cum doriți să le spuneți. O să se rezolve, însă vă asigur. Nu e chiar cea mai importantă problemă a României. Cât despre cazarea parlamentarilor, ce faceți la Senat? Îi țineți la hotele? Construiți unul nou din temelii? Ce cu cazările, cu construcțiile, cu aprovizionarea cu carburant, cu, știu și eu, reparații, nu se ocupă președinții camerelor și nu se ocupă nici parlamentarii. De asta există departamente tehnice, de asta există secretariat general și la una din camere și la cealaltă, cu destui specialiști, cu destui salariați pentru acest gen de probleme. Ce vă pot spune eu ca președinte, actual cel puțin al Senatului, și în orice caz ca președinte, asta e mai stabil, a unui partid care este partid parlamentar, este că așa cum am convenit cu premierul și cum premierul a anunțat deja public de ieri, dorim ca toată această suplimentare a numărului de parlamentari, care nu s-a întâmplat din cauza noastră, să nu afecteze bugetul de stat suplimentar. Deci acești 588 de colegi parlamentari, toți, atenție, cu proveniență electorală diferită, dar cu drepturi ca parlamentari egale, este o chestiune constituțională, să se încadreze tot ce înseamnă cheltuielile pentru întreținerea instituției, de la, mă rog, indemnizația parlamentarilor și până la hotelurile care se plătesc, se construiesc toate formele de cazare, să se încadreze în același buget. Deci cheltuielile publice pentru Parlament să nu crească, deși numărul parlamentarilor a crescut simțitor în urma contestației depuse la Curtea Constituțională de PDL și în urma deciziei Curții Constituționale. Domnule președinte, totuși acum 4 ani, îmi amintesc că și PNL și PSD ați făcut parte din acea comisie de cod electoral care a elaborat actuala lege pe care ați aplicat-o și acum. De ce nu mai vă amintiți de faptul că această lege a fost de fapt și creația actualelor partide care compun USL? Dar nu am negat niciodată acest lucru, deși mi-am exprimat în decursul vremii părerea, chiar de atunci, că e o lege complicată și care n-are acel soi de dreptate pe care îl are și proporționalul și uninominalul curat în două tururi sau într-un tur. Am spus acest lucru. Eu am spus doar și vorbesc din perspectiva unui om care a inițiat o lege, a votat în Parlament o lege care ne dădea altă perspectivă electorală și la asta m-am referit. Nu am uitat nimic. Da, domnule președinte, am înțeles că o să vă încadrați în același buget la Senat, dar ca să nu se nască invidii între deputați și senatori. Asta domnul... este, nu se poate. Se vor naște. Domnul Zgonea a anunțat că Camera Deputaților nu va relua negocierile pentru hotel și că niciun parlamentar, niciun deputat nu va mai sta la hotel. Dumneavoastră totuși ce propuneți pentru Eu Senat? Eu prefer să rămân invidios pe hotărârea domnului Zgonea și nu, repet, nu am în această privință eu vreo atribuție directă. În momentul în care Secretariatul General al Senatului va propune mai multe variante, o să luăm o decizie.
Vorbeați mai devreme și vă exprimați speranța ca mecanismul constituțional de formare a guvernului se pună în mișcare cât mai repede. Ați primit sau semnale sau ați, nu știu, ați vorbit cu Palatul Cotroceni pe tema aceasta și dacă vă mențineți în continuare hotărârea de a merge împreună la aceste consultări, deși președintele spunea că ar fi neconstituțional să vă cheme ca alianță. Nu am vorbit cu titularul legal, dar ilegitim, al Palatului Cotroceni. N-am ce să vorbesc, adică domnia sa este cel care, atunci când ia decizia, trebuie să ne contacteze, să ne cheme la consultări, să anunțe, să convocăm camerele. Eu nu sunt, cred că și dacă era alt titular, consider că era normal să-i mai dăm așa telefon în fiecare zi, ce facem, când ne chem? Nu facem așa. Și al doilea, la a doua întrebare, răspunsul este da, mergem împreună. Da. Sigur, în fond, putem să mergem împreună, putem să mergem pe rând, rezultatul e același. Speranța, dacă există o speranță, în sensul că noi așa, ducându-ne ca partide, am spune altceva decât spunem dacă ne ducem împreună, e una caragheasă, e iluzorie. Însă, din punct de vedere simbolic, n-are niciun rost ca după ce de atâtea ori, de câteva ori deja, ne-am întâlnit în această formulă. Președintele, înțelegând și acceptând faptul că e vorba de o alianță politică scrisă la tribunal ca atare, acum să ne ducem pe rând. Nici asta nu cred că e cea mai mare problemă a României, nici măcar a președintelui. Legat de propunerile pentru posturile de ministri, aș vrea să vă întreb dacă... Că dacă vreți să faceți vreo două, ia faceți. Nu este atributul meu, domnule președinte. Aș vrea să vă întreb dacă vă mai mențineți propunerea domnului Fenechiu, de exemplu. Președintele Traian Băsescu a anunțat că în cazul propunerilor de ministri cu probleme cu legea, odată cu decretul de numire, va semna și decretul de suspendare. În acest caz, vă mențineți propunerea relu Fenechiu pentru oricare minister va fi? Da. Vă reamintesc că potrivit acestei grile de selecție inventată de președinte, fără ca să fie impusă undeva în Constituție, în vreo lege, dacă această grilă s-ar fi aplicat, bietul domn Traian Băsescu n-ar fi putut deveni președinte niciodată. Că la câte dosare avea dânsul în 2004 în curs de anchetare, sub urmărire penală sau în instanțe, domnul Fenechiu este un biet debutant. Deci nu se pune problema în felul acesta. Și de altfel aș remarca faptul că apelul în afara oricărei reguli făcut de domnul Băsescu către cetățeni de a nu vota pe cei care au o problemă în instanță sau nu prea a fost urmat. Cred că știți care sunt rezultatele și ale domnului Fenechiu și ale altora pe care domnul Băsescu i-a vizat. Poporul nu prea l-a ascultat. Sunt scoruri mari. Ia studiați-le la B1. Cu suspendarea? Ce mai faceți? Suspendarea cui? Dacă evenimentele vor impune obligația mea ca președinte al Senatului de a fi din nou președinte interimar al României, mă voi suspenda din conducerea Partidului Național Liberal. Despre alte suspendări? Un ultimatum, de regulă. Da. Mai spuneți, mai amintați. Dacă nu mai sunt întrebări, vă las. Mulțumim. Mulțumesc.